Salut la primul episod. Acesta este primul episod de pe acest canal. Am mai avut și alte canale, doar că mi s-au pierdut unul de 52 de abonați, unul de 30, etc. Ok? Și sper de data asta ca acest canal să nu-l pierd. Astăzi vreau să ne jucăm Minecraft Bed Wars. Ok. Să vedem Bed Wars. Și oare să ne punem la două squad ori solo? Da, mai bine solo. Încă 4 playeri. Trebuie să intre 3, 2. Bă, nu. Ok, până atunci. Ok, nu sunt bun la parcurs deloc. Bun. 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 Ok, n-am reușit, ok. Sper să vă placă skin-ul. Bum. Suntem portocaliu. Ok. Repede. Cred că o stau un pic mai încet. Hai. O, da, mulțumesc, în sfârșit. Ma, pe aici trebuie să... repede. De asta construim repede la diamante. Acolo sunt diamantele. Ok. Ok, bun. Facem 100 de asta. Ai deja aici unul. Stai. Ui, unde-i? Hai. Mi-a distrus și mie patul. Nu. Repede. Ma. Mary. Mie mi-a distrus, nu. Ok. Cor, i-am distrus la unul patul. E bine. Bun. Repede. Atât 10 gol. Lua ceva. 5. 64. Decât să sparg cu mâna, mai bine mi-au tot. Deci sper că nu costă diamante. N-am foarfeca? Stai puțin, poate nu văd eu. Da, nu am eu foarfeca. Doare. Atunci facem cu mâna. Cred că toți de pe server sunt pe telefon. N-ar fi corect, adică să te dea de pe calculator. Eu nu mă spun. Poate să de pe calculator unii oameni. Da, nu cred. Bun, aici. Da, asta, adică ia uite cum se mișcă. Ca și mine, pe telefon te miști foarte greu. La 1v1. La 1v1. Așa. Perfect. Toate. E bun. Bun, acum facem o schemă de asta. Bam. Bum. Mai mă mergi. Așa. Bum.
Așa, bun. Bun. Nu mai am. Lână. Bun. Oi! Bun. Bun. Bun, bun. Pa. Bun. Ok, mă duc repede pe diamante. Bun. 14 diamante, ești nebun? Ok. Bun, repede. Facem asta. Da. Luăm, bam. Irmă. Luăm de asta. Bam. Și bam. Bun. Poate o să am nevoie, cine știe. Iar acum luăm repede câteva mere de aur. Așa. 3 mere de luat. Bun, iar luăm. Bum. Ca să avem suficientă lună. Iar noi ne vom duce la asta, la emeralde. Nu. Bum. Hai. Nu, hai mă mergi. Bun. Hai. Ma. Bun. Fugi. Hai, ok, hai. Nu le-am luat? Bă, da, le-am. Ma. Dai cu fugă. Hai, mama. M-a rupt. De la diamante. Ma. Să-mi iau repede aia. Fost preocupat și... Uite, na. Ma, bun. Și o să-mi iau 2 emeralde. Costă. Ok, gata, s-o pregătit să mă lupt cu ăla. Dacă e mai prin zonă. Bun. 3 6 10 14 15. Bun. Nu vreau să mă risc cu astea. Unde mă bază? Uite aici. Știu că vine după mine. Hai! Hai! Ok. Fugită. Repede.
Nu s-a așteptat. Ok. Nu asta. Ce asta? Ok. Și pot să-mi fac o armură. Armura de diamond, 32 de diamante. Ok, iar am suficiente. Da. Bun. E bun. Ok. Ce prost, bă, da, fraiera, bă, da, fai mei. Ce prost am fost, fai de... Știți ce prost am fost la momentul acesta? Mai după diamante. De ce nu? Albuș. Ăla care a venit după mine se face blindat imediat. Duc repede să-mi iau sabie de iron, după aia mă duc la emeralde. Fraier am fost. Păi. Ok. Repede, mișcă. Și eram blindat. Hai. 1 3. Bă! Unde-i? Nu! Hai, fugi, Rareș. Fugi RPX, fugi. Fugi. Repede. Îmi faci o vizită? Nu. Oh, Doamne. Vedeți ce greu este pe telefon Minecraft-ul? Ce? Iau eu acum. Ma. Fug. Am ce face, trebuie să fug. Nu, am... Asta este. Ia, așa karma. Ia ce fuge, ia. Mi l-a distrus, frate. Ia. Ok, am fost RPX. Sper că v-a plăcut primul episod de pe acest canal. Pa, pa!